Salutare lume, eu sunt Duțu și astăzi vă prezint un nou videoclip pe lunga mea serie de videoclipuri pe Metin 2 NB sau New Battle, cum vreți voi să spuneți. Sunt în conferință pe Skype ca de obicei cu prietenul meu cel mai bun, Daniel, care își face magiile acum. Cred că l-așteptăm și pe el puțin. Și o să vă fac un anunț. Începând de mâine sau de astăzi, că o să încep să-mi vând itemele de pe Metin 2 Hero Phoenix și pot să mă apuc serios de treaba acolo, împreună cu Dani. El mai are cont acolo de level 30, un doar corp. Și eu cred că aș prefera un sura arme, dar voi vedea. Aura în boss. Voi vedea mai pe parcurs. Am făcut eu, bă. Hai, bravo. Am făcut eu șoieșoară. SS-ul? Da. Hai să facem o demonstrație de PvP. Nu pot, băi, plec. Hai mă, așa rapid. Dar dacă mă aștept să-mi fac itemele, dau spate. Te aștept, te aștept. Mai crește tu. Încep și eu filmarea de tu. Bine. A, da, și o să vă las linkul lui Dani în descriere. Yes, sunt boss. Da, ești boss. Ha. Cu călugărul fac mod duel cu tine dacă vrei. Ce mă? Cu călugărul fac... Păi știu ce-am primit, mă. Da? Păi da, nu știu, asta nu contează. Ba, da. Pentru mine cont. Cam așa. Deci ești Warda? Da. E perfect, și ce o să bag pe armură și pe viitor. Aha, perfect. Bă, dar m-aș gândi să pun pietri sau nu. Dacă pun și eu la pietri. Bă, dar tu ai FMS PvP, ai? Da, dar nu-i bun, nu e așa strălucit. Eu n-am nicat. Vezi că... Cred că o să sar asta la bătaie. Hai să-mi bag scutul PvP. Bravo, fă. Da, nu-i scad nimic, da. Ba da, Păi nu-i scazi ca. nu e de 77. Ia, să mă joc leacă. Băi, Baxter ăla când l-a bătut avea 43 și era la albastru. A, dar nu mi-arată ca... A băgat două mâini. Ce? A băgat două mâini. Și n-am două mâini pe mine. Bă, dar ceva bun un pic. Și haideți să facem și o prezentare a itemelor mele. Mă rog, nu super strălucite, dar... Hai să le arăt totuși. PMS-ul 13 medie, 6 critic, 8 dex, 5 pătrunzătoare, oar și pătrunderii plus 4, mai păstrez pentru duel. Armura, tot așa duel, câteodată. Sierul, e bază, vai de capul lui. Scutul, imun, o putere, 8 inteligență, 6 HH. Bă, dacă mai am... Brățara care mi-a picat, genial pe ea, care din doar două schimburi mi-a picat asta. Colierul, sabie și PV. Cercei, 15 sabie, 15 mâini, 15 alt, 20 animale buni și pentru V2. Și apuci. Noi avem armura asta, FMS-ul 49 medie, 4 vitalitate, 6 ori 6 vampiri pentru PVM. Scutul ăsta tot pentru V2 cu 20 animale. Și cam atât. Bă, știm că nu mai pică sabii. Și m-am făcut crud, G7 au. Nici pena m-a apucat să fac. Și pun anunț, dacă aveți iteme Pro Phoenix sau dacă vreți niște papuci de nivel 17 1,5 KPV pe Scorpius și să dați ceva pe Phoenix, am eu.
dau toate itemele aici de pe NB, inclusiv banii pe iteme pe Phoenix sau Young, orice. Eu mai am niște iteme pe Phoenix, sunt fier plus 9 și un leu plus 9, 1,5 KPV, 15 sabii, 10 magii cu protecție și gravă plus 3. Ești boss. Da. Super. Pe contul ăla cred că o să stau să farmez o perioadă la autorizație ca să pot să mă ridic ușor și cam atât. Sper să devin un cât mai bun. Ai reușit să-ți termini aia? Da. Hai că o să dau domnul acum. Eu sunt pe pod CH1, CH4 la albaștri. Da. Te aștept la un duel. Salutare, nume sunt Daniel și astăzi o să vă prezint noua mea serie de meci în 2002. Alături de mine este prietenul meu Vlad. Și dacă vreți să-i căutați canalul Dutu Gaming, sau o să uitați în descriere. Ești boss, hai mă, unde ești? Ești boss, ești boss. Hai pod CH4. Eu am două trăvitul pe PV52. Mamă! Hai au trăvite, nu ce avem noi. De-aia ne trebuie nouă. Hai mă, unde ești? Eu să mă pun. Păi vino pe pod. Așa un pic să cumpăr și o armură, că eu bag cu călugăr. Îi vai de capul lui săracul. Numai o piatră plus 4. Ai de Dobe și 8 sabii, 8 și 2% Da, în 5. ia hai. Să încercăm ceva pe... Să încerc ceva pe viațară. Îmi ia platoșul boss. 6. Mai băgăm ăsta, marmură. Dau leu alb full 100 caca la mod. Cine? Îți dai seama cât îmi ia mie să-mi fac leu ăsta? Leu alb. Ăla dă... Ce dădea mă? Deci experiență. Crești mai repede de el. Are un călugăr. Dacă vrei CH4, îți dau 20 caca în plus. Bine, să mă deplasez. Da, pentru bani ce nu face? Cine mă? Ăsta. Bă, dar mai ieșează și pietrele. Pietrele, dar cum să-mi ieși? Oh, bă. În go de 100 de milioane. 115. Ieșează destul de șmecher. Ai auzit? Da. Și unde sunt pietrele? Doamne, ce lag. Domnul Pix, l-am găsit. N-am nevoie de bani, trofuri, mașini, case și anturaje de nuți periculoase. N-am nevoie de sufletele false, de faimă, de cluburi, de diaburi, de strase. Am nevoie de Treaba a fost asta. Dar tu nu oprești cu dar tu nu poți joc bine cu muzică. Mai găsești și oameni de ăștia. Băi, nu joc bine cu muzică, băi, nu. Poftim? Nu joc bine cu muzică. Nu e problemă. Hai, vino la grăjarul. Vino pe pod. O zi, 15 ore, 5 de urmează? În ce faci? Tu de cât timp filmezi? 9 minute. Hai, da, ne spictițeți la Iran, că știu până de tu. Dar așa, nu mai știu asta, nu mai știu. Chiar poate fi mai frumos. Ia. Oh. Ia, bine. Hai, mă, azi. Hai, mă, chiar poate fi.
podul. Motiv? Ești pe pod? Care pod? De lângă depozit, mă, din albaștri. La albaștri. Hai că vin la galbeni acum. Am crezut că ești la albaștri, voi mă plimbam peste tot, prin totul. Tu ești la galbeni sau albaștri? Alem. La galbeni? Bine. Acum am venit. Ai știu că o să mă bag. Mai mult timp al Mai vedem. Uite, stai acolo. Și știu că am început filmarea cu level 39 din prima mea. Nu-i problemă, nu-i bai. Corect. Stai să scot. Nu, amândoi, suntem buni, meghet, boss. Scoate elixirul. Bag acum animăluțul. Nu văd. Hai, ești gata? Da, dai de Go! Go! Scuze, am băgat în spatele. E finit. Am zis că Hai, dă-i din nou. pe vrei. 12 cam. Eu am 10. Ah. Da, Te aștept să-ți bagi aura. Nu mai am aura. Hai să mergem în... Nu știu unde. Hai la orice, doi. Mai batem metinile alea de 45. Hai, nu. Da, nu dau. Stai un pic, să grup. Înnebunește când brigada mea pătrunde. Industria mă ascunde ca porii vor să mă funde. Iar cei mai săraci cu duhul au început să mă confunde. Stai să vezi și demegeam de pe Mistreț. Cât G ai la ură? 7. Și eu tot 7 am. Maestru de lirici sau bivoială, dar la microfon și ring sunt ca și Chinta Royală. Situația e nasoală, hai să rupem blestemul. Replica-i dură, haide să schimbăm sistemul. Ai găsit unul deja? Stai că am văzut și eu unul. Mă duc pe el. Două de fapt. Aproape bă, dar știu că bat cu metinul. Eu dau 4,1 ca la critică. 2 fără critică. Dau 2 ca fără critică. 4,2 ca la critică. Eu mai bun ca lui, dai 49, mergeam 44. Bă, Ți-a de picat? ca SS. Ce ție ți-a picat? Ia nu știu. Ba da, de la mine. I-am 46 euro acum. Tu cât ai? Dau un cașul 300 ceva cu. Te invit în sectorul 3 dacă ai ceva de încercat. Că mă simt pregătit să-ți scot poezia din cap. Ăștia spicanii ce-ți tărâmă panteonul. Față-n față ți aruncă priviri ce îngheață ca freonul. Hardcore și ce te chef o piese hardcore ca 7 pitbulls că Hai, eu cred că ies. Ei, de ajuns let's play-ul ăsta. Îl continui tu pe a tău. Câte minute l-ai făcut, mă? 14. Bă, așa tu ai mai am. Îl continuu. Deci, cam atât a fost lume. Deci, videoclipul găsiți pe Duty Gaming și cam atât a fost. Pace până data viitoare.